astăzi ne jucăm Stumble Guys și da, acum o să dăm la roată, doar că pun pauză că pentru că o să durează. Ok. Nu vreau special aia. Asta l-am. Dacă îmi pic acum special, fac a doua videoclip cu asta. Bine. Ia, o să fac. Deci dacă îmi pică. Uite, ăla l-am deja. Dacă îți cumpără eu ceva, ce-aș cumpăra eu? O să cumpăr, nu cumpăr nimic, că totuși nu facem 1.000.000 de abonați. Da, hai să începem să dăm. Ok. Și cum a fost vremea voastră, eu am fost până să dorm și după aia azi e sâmbătă, știți doar. Și ce mai ați făcut? Bă, când se încarcă, mă? În sfârșit. Doar că nu mai mă joc, nu? Ducem aici, dăm un ăsta, sac, tata. Așa. Aici nu știm ce să fac și da. Let's go! Am început. Așa, și acum mergem aici. Aici nici nu știam ce să fac. Logic nu știam.
că pentru că cădeam acolo, nu știam ce făceam. Da. Bine. Mama, vreau eu asta. Să primesc și o mici. Și da. Cam asta vă spun, dragi, acest videoclip. Că e cam scurt și ne revedem data viitoare.